persoană importantă, la un om valoros, la un om de cultură al comunității locale, Remus Valeriu Giorgioni, cel care are nenumărate cărți. Poate ne spui, Remus, câte cărți publicate, ca să ne reîmprospătăm amintirea, câte numărul cărților tale, ca să adune aminte. Ți-am pus această întrebare pentru că nu neapărat contează numărul, dar sunt convinsă că în momentul de față ești lugojanul cu cele mai multe cărți publicate, cărți importante și valoroase. Acum ne vei citi, clar, din scrierile tale și așteptăm cu nerăbdare. Îmi pare rău să spun, nu mi-am numărat cărțile, pentru că am multe reeditări. Am ediția a doua, deci la câteva am niște traduceri, nu, în 15-20, dar nu vă pot spune exact. Vreau să vă spun însă că m-am nimerit vinerea trecută la Timișoara, la lansarea acestei cărți de Ion Monoran, antologia Dragă Poezie. Și aș vrea să prefacez intervenția mea de vreo două poeme cu o splendidă poezie, pentru că noi acum, în secolul 21, scriem texte, nu mai scriem poeme. La pagina 125 găsesc una dintre puținele sale poeme în rimă. Ce seară, Doamne, eu ca o statuie am trupul orb și în palme roz de carii și parcă simt cum luna prinsă în cuie pricinuiește în glasul meu avarii. Și parcă îl simt pe Cain în călcâi, și în gură îmi crește Abel și în privire, ce rogvaiv îmi pare râsul lui și dinții albe porți de cimitire. Ce seară, Doamne, eu ca o statuie cu noaptea într-un nume mă zidesc, cum uneori se spune că pe valuri corabia și peștii povestesc. Vedeți cam așa cumva, fraților mei, se povestește în poezie. Se povestește, cum să vă spun, concentrat și dens și